Astăzi am pregătit pentru tine un filmuleț interesant. Sper să-ți placă și să-ți fie de folos. Dacă ești pentru prima oară pe canalul meu de YouTube, nu uita să te abonezi apăsând butonul subscribe din partea dreaptă jos a ecranului. Promit că o să ai parte de videouri interesante și pline de informații utile. Pentru mine să te abonezi înseamnă enorm. Îți mulțumesc! Urât mai fac. Bună dimineața! Suntem la hotelul Jasmine Palace. Ne-am trezit un pic de dimineață pentru că, un pic mai de dimineață decât de obicei, pentru că vom merge într-o excursie frumoasă. Nu mai zic că nu știu cum se numește, cum a certat Elena. Se numește Paradise Island. Am luat-o de la centru de scuba diving, pentru că noi suntem pasionați de scuba diving. Hai să mergem spre micul dejun. Pentru că nu avem foarte mult timp la dispoziție, hai să bem și noi o cafea, poate să mâncăm o omletă de struț. Glumesc cu struțul, o omletă de cămilă, bineînțeles. Ce ziceam? Ziceam că mergem la Paradise Island, numai că n-am luat excursia clasică în care te duci la Paradise Island, ai o oprire, faci snorkeling, te mai oprești o dată, mai faci o băiță, mai nu știu ce. Noi fiind pasionați de scuba diving, nu de snorkeling, bine și de snorkeling, dar de scuba, de scufundări, am zis să luăm excursia respectivă care cuprinde două opriri pentru scufundări, ceea ce pe noi ne-a atras. Atenție în schimb, dacă vă duceți la centrele de scufundări, de diving care se găsesc în interiorul hotelurilor, mai negociați un pic la preț referitor la cât cerei prima oară. Pentru că știți, deja dacă vă uitați la documentare despre Egipt, cu siguranță ați mai fost acolo sau poate doriți să mă mănânc albine. Poate doriți să mergeți pentru prima oară și atunci, na, egiptenii încă de la intrarea în țară încearcă să-ți ia bani la toaletă, încearcă să-ți ia 2, 3, 4 euro mai mult pe viza care face $25, încearcă să te prostească cu taxiul, să-ți ia 30-35 de euro până, nu știu, la Jasmine, cum ni s-a întâmplat nouă când taxiul era 10 euro, hai zi maxim 15, astfel încât și cei care au excursiile opționale de aici, evident că dau un preț mult mai mare. Nu stau să vă spun exact cât costă acum, pentru că poate vedeți videoclipul peste 2-3 ani, fiind urcat pe YouTube, însă în Egipt se negociază orice. Hai prima oară să bem o cafea, să ne revenim, după care o să mergem pe zona portuară să ne întâlnim cu cei de acolo și să mergem să facem scufundări. Hai! Din nou, suntem pe ponton, ne ducem spre vaporaș, vaporul se numește Shakira, așa că mergem cu Shakira astăzi, cu Shakira în larg, până la Paradise Island. Ne-am luat tot ceea ce trebuie pentru snorkeling, avem echipamentele de diving, bineînțeles, de la centru de scufundări de aici, de la hotel. Nu știu dacă o să se audă prea bine, pentru că bate vântul pe ponton, dar asta e până la urmă. Hai să mergem! Se anunță o zi interesantă, însă bate puțin vântul, sper din nou să se audă ceea ce spun. Am luat la barieră acum, dar e înviostat, așa că n-am ce să fac. Las că tăiem noi, nu e nicio problemă. Nu știu ce am vrut să zic, dar important e că suntem la mare, suntem la soare, suntem peste tot acasă. Și da, să la mine suntem pe tot acasă. Deci tu așa o chestie, lasă-mă, că trebuie să stai numai pe mine. Mulțumesc!
And this is in case of emergency. So I use this only in case of emergency, like if someone else finished his air, we can help. Or if I have problem in my source of air, so I can use the other one. This is not going to happen. So this is just for your information. Yeah. So this is what I am going to use. You know people who play in boxing? Yeah. They give them gum shield. Yeah. So you have the same thing. How to hold it? We hold it with our teeth. Like when I bite something. But do not bite it so strong. Just to hold it. And then your lips should be out. Like this. Like when you say ooh. Okay, like Angelina Jolie. You know Angelina Jolie? Yeah. So I want all of you to be like Angelina Jolie. Me personally, I am Angelina Jolie. I'm the one. So I hold this with my teeth. Inhale and exhale from my mouth. So do not use your nose. So I take air in from my mouth, air out from my mouth as well. So like this. So my nose is closed. I have the mask on. So what I can use, just my mouth. In and out, slowly as much as you can. What about if you got water inside? What you do? You just press the button, this button. So it is in my mouth. That's it. So if I got water inside, I just press the button. Do not take this off. So this is always in your mouth. If I have water sometimes in my mouth, that doesn't mean that I am bad or this is not good. No, it happens. If you smile underwater, if you make like this with your neck, you will get some water. So in case of you have water inside your mouth, just press. That's it. Okay? Or we have another option. If you still have enough air in your lungs, you can blow the air out from the mouth. Like this. So in case of I have water in my mouth, like this or like this. This is number one. Number two is about the pressure. As you are in the airplane, you feel the pressure in your ears. What you do? But you will not do this underwater. About this. Swallow will not do this as well. So you equalize through your nose. So first I inhale and then equalize. I will hear my ears pop. So my mask. You want next? Yeah, thank you. Oh my God. The mask I have is made of silicone. So when I feel the pressure, I will equalize through the nose. So it is soft, easy to squeeze. What about if you equalized but you still have one of your ears not equalized? What you do? You tell me that you have problem. How to tell me? This is problem. That means problem. And I show at the problem. I have problem in my ear. What I do is just let you go up for 1 meter to reduce the pressure, and then you equalize again, and that's it. Okay. You got it? Number 3 is about the mask. The mask should be in the middle of my head. Your ears should be always free like this. For women, you have long hair. So try to put your hair up, not behind. So
If you are like this, that will be odious. It will be just catastrophic for you. So your here is up. It's like this. Salutare națiune, suntem pe vapor, am ajuns la primul nostru punct de oprire pentru prima fază snorkeling, pentru că sunt ultimul, mai având scufundări la activ, sunt ultimul care intră, așa că în prima fază voi face snorkeling și în care va veni rândul, voi face două filme. Sunt pregătit cu camera, am două camere la mine, așa că o să filmăm și pe sub apă. În prima fază asta.
micuțe, încât îmi vin până la nivelul ăsta. Trebuie să ne găsim un loc. E soare puternic și să intrăm în apă. Hop. Dacă ți-a plăcut videoclipul pe care tocmai l-ai urmărit, nu uita să dai subscribe sau pe românește să te abonezi la canalul meu de YouTube apăsând butonul din dreapta jos a ecranului. Dacă dorești, lasă un comentariu mai jos sau ți-aș mulțumi dacă ai distribui acest video să-l vadă și alții. Pentru consultanță în turism, diverse întrebări sau rezervări, vă las în continuare datele mele de contact.